Să ne distrezi și nu-i da drumul până vine eu, mă auzi? Bine? Numele meu este Ioane Bubeica și sunt autorul filmului Tunete. Țin să vă anunț că Anatol Mărzencu revine pe marile ecrane într-un nou film menit să ne conducă acolo unde totul a început. Ai icoană în casă. Cât de ușor ar fi dacă tot ce se întâmplă cu noi ne-ar fi dat de acolo, de sus. Filmul se numește Păduri fără lupi și în această denumire este deja o mare taină. Istoria nu nici despre păduri și nici despre lupi. Lumea aleargă după oarecare fiară care la un moment dat o descoperă în sine. Este un film inspirat din povestirile bunelului meu, de la care am memorat o frază, care dânsul a trăit-o pe propria lui piele. La sfârșit, și păgânii devin credincioși. Italia e o viață lungă în spate. Ești bătrân. Te mai temi de moarte. Când eram ca tine, nici nu s-a schimbat. Da, e tu cine a rămas. Cum să procedez dacă intuiția mă convinge să fac ceva rău? Știi? Câteodată trebuie să alegem să fim de partea răului. Să-i mai dăm o șansă. După o finanțare de stat, investiții proprii și o muncă asiduă de mai bine de 3 ani, din lipsă de bani s-a filmat doar 60% din film. Acum chiar avem nevoie de ajutorul tău și te invităm să cumperi un bilet în viitor. Cumpără un bilet acum și ne ajuți direct să adunăm banii necesari pentru a finisa acest film. Distribuie videoul și dacă mai stai pe gânduri, te invităm să vezi integral trailerul de mai jos. Participă, fii parte. 28-1, cadru 7. Într-un ceas bun. Câți ore?